Podcastul Ascultă România, Ascultă FJSC face parte dintr-o intenție mai amplă a mea pe care am propus-o Universității București chiar înainte de declanșarea pandemiei COVID-19 în cadrul unui proiect doctoral antreprenorial cu fonduri structurale. Practic, proiectul este despre cum am putea integra soluții digitale mai eficiente și mai flexibile în afara sălilor de curs pentru a-i putea ajuta pe studenți în procesul de învățare. Și m-am gândit că o primă etapă ar putea fi crearea unor podcasturi educaționale, academice, la nivelul Universității București, respectiv a Facultății de Jurnalism și Științele Comunicării, ceea ce pentru mediul academic autohton reprezintă o premieră. De ce podcasting? Pentru că reprezintă o modalitate populară de a ajunge la studenți în afara mediului tradițional al clasei, cu atât mai mult acum în contextul răspândirii coronavirusului. Deși cei mai mulți colegi ai mei profesori se conectează online cu studenții prin Zoom sau Google Meet, eu am ales să comunic cu ei prin podcasturi, deoarece, mai ales la materia pe care o predau în acest semestru, Public Speaking, învățarea se face prin ascultare, iar studenții pot asculta sau reasculta oriunde, oricând, ori de câte ori este nevoie aceste resurse educaționale. Tot ce trebuie să facă este să le descarce pe un dispozitiv multimedia portabil. În plus, podcastul are potențialul de a influența, indiferent de distanța la care se află, și de a-i uni într-o comunitate educațională. Conexiunea dintre cel care ascultă și cel care vorbește este de 1 la 1, indiferent câți ascultători sunt în total. Mai exact, cadrul didactic se adresează fiecărui student în parte. Primul episod al podcastului, Stai în casă, ne întâlnim când sănătoși toți o să fim, este o excelentă pledoarie în versuri a studentei Andreea Georgiana Burtoi despre ce înseamnă să stai acasă.